Bună seara! Ce părere aveți despre salamul de biscuit? Nu, acum serios, de fiecare dată când venim aici, nu mâncăm altceva decât salam de biscuit. Nu că celelalte ne-ar fi bune, dar salamul de biscuit e cel mai bun. Ne place foarte mult salamul de biscuit. După cum văd, nu l-ați gustat, domnul. Îmi este să mă duc la dentist pentru asta. Fac cele mai bune căcări aici. Pizza. Și pizza. Pizza. Și cât să fac rămâne ce preț? Da, ca salamul de biscuit nu e. Nu. Cam atâta. Salamul de biscuit.